Azi urci către Golgota cu ochii triști și goi și te întrebi într-una ce s-a întâmplat cu noi. Ți-au așezat coroana din sânge și din spini și te priveau cu ură, cum calci prin mărăcini. De unde atâta ură de la poporul tău? Ce s-a dezis de tine și te-a lăsat la greu? O lacrimă de sânge pe față s-a prelins. Maria, Maica, plânge sub părul alb și nins. Întoarce-ți, Doamne, fața Tu iarăși către noi. Poporul Tău se încarcă de lacrimi și